Colindătorul care urmează e unul cunoscut și îndrăgit de publicul drogojan și în România. Îl vom asculta pe domnul Vasile Ioan Condoci, care ne va interpreta Colindătorul. Crăciunul meu, împreună cu grupul de la Colegiul Național Iulia Mateu, compoziție proprie pe versurile poetului Nicu Caranica. La vitoa în colon jos, ziua de ziua, compoziție proprie pe versurile poetului Radu Gir, Colindăm, Colindăm, Iana. Și aș vrea să amintesc că acest eveniment nu s-ar fi putut organiza fără sprijinul unor oameni și instituții din acest oraș, care ne-au fost alături în toți acești ani, dând dovadă de credință, dărnicie și multă dragoste de Dumnezeu și de semeni. Mulțumim pe această cale protopopiatului ortodox Lugoș cu parohiile Adormirea Maicii Domnului și Învierea Domnului, domnului Adrian Ardelean, conducerii Colegiului Național Coriolan Bredicianu din Lugoș, conducerii Teatrului Municipal Traian Crozăvescu, care an de an ne găzduiesc evenimentul, și altor oameni de bine care doresc să rămână anonim, bunul Dumnezeu să le răsplătească generozitatea. Creștinilor la noi acum copiii stele duc pe umăr. Copiii frumoși și fără număr în noaptea de Cera
în pare. Și toate cu coboare calme, cu domn Ierniveru-i lerul. Sfânt de-i cânt fășat.
nu mai plânge maica mea, scutecele noi ți-om da, prea curată, pruncul sfânt ne-i înfășa. La Biflaem colo-n jos. Pe versurile părtului Radu Cir, în colind, scris de acest martir și mare poet, în temnițele comuniste, ziurări de ziua, am îndrăznit să compun acest colind și am și o frumoasă scrisoare cu drepturi de autor de la fiica poetului, doamna Simona Popa. Îi păstrez că pun tezaură. Spulați voi români,
Crăciun, noaptea pe la cântători, în seara de Crăciun. Colinăm, colinăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Colinăm, colinăm iarna, cu colinde românești. Colinăm, colinăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Pe fecioară
avut tu viflaime, cu câtă dragoste vine. Cea mai sfântă între fecioare a Domnului Născătoare, cea mai sfântă între fecioare a Domnului Născătoare. N-ai primit tu viflaime, în casele tale bune, să dai un pic de sălaș celui mai sfânt copilaș, să dai un pic de sălaș celui mai sfânt copilaș. Patmoale pe fân uscat, numai vitele i-au dat. Lumină i-a dăruit staua de la răsărit. Lumină i-a dăruit staua de la răsărit. Peștera întunecoasă a fost a Domnului casă. La venirea sa din vinata viflaime, la venirea sa în lume, din vinata viflaime. Doresc să vă invit cu tot dragul în data de 18 decembrie, la ora 19, în această minunată sală, la un concert de colinde cu colindători foarte frumoși de la Cinacul Flacăra, mai mulți sau mai puțin cunoscuți. E vorba de Didina Cura, George Popovici, Dan Vanu, cel care organizează tabăra folk de la Calafat și un foarte bun folchist și colindător. Mai e cineva, mai sunt și eu și vă aștept cu drag. Mulțumesc.